organizăm malargu cu un parei de tineri, mușați, ama câte sunt mușați, nu mai că sunt tineri, câte au și dor de armâname. Slăbânează părinții, câte îi pitrec la suțată, mai pitrec că vor ei, mai multul, dar să înveață cântiții, să înveață jocuri armonești. Parea Pili Sternu de la Suțata Culturală Armânească.